Am început urcarea spre Toplița, spre Borsec. Mai aici cred că mai avem vreo 40 de km până în vârf și prima oprire vreau să văd de test dacă se vede deja ceva acolo sau nu. Da, se vede. Ei? Ba da. De vreo 3 zile mă tot doare capul. De la mirosul de motorină, acum ne-am dat seama că de unde am durerile astea de cap. Miroase aici în cabină. Noi deja suntem drogați, nu ne-am dat seama, dar noi în continuu cu mirosul. Da. Deci mai mult ca sigur e aici, doar că eu acum nepricepându-mă, nu știu exact ce e acolo, genii o șaibă, o garnitură, ceva se poate scoate. Mai un pic, că sincer mi-e și foame și vreau să știu că am scăpat de urcările astea. Na, dragilor, numai probleme. Acum ni s-a rupt patul. Da, picat cu totul, scara îl mai ținea. Bună dimineața, dragilor! Aici de Vițarii motocicliști. De la Lucifer videographer, Robert și Iasmina. Și uitați ce avem noi acolo. Un Opel Vivaro, o variantă lungă. Niște nemți cu un cățel. Am avut vecini azi noapte. Iar pruncul meu nu prea a dormit bine. Ne-am tot zvârcolit toată noaptea. Probabil gândurile din subconștient, să vedem noi cum ajungem acasă. Ați văzut în video anterior. M-am prezentat că aici pe lacul Bicaz ne-am desfăcut iar toată mașina în față. Am descoperit acel miros puternic de motorină. Și toată partea de sus, acolo unde sunt injectoarele, era inundat cu motorină. Am curățat, am absorbit cu șervețele. Mașina funcționează. Am dat o cheie, nu știm unde scapă, probabil doar în sarcină. Și noi de aici mai avem glonț până acasă 500 de kilometri. Să împărțim pe 2 zile dacă reușim. Dar rămâneți cu noi pe parcursul zilei și vedem. Va fi bine. Va fi bine. Trebuie să avem încredere că va fi bine, da? Hai să facem o cafea și o ciocolată caldă. Ai, ce somi! Uitați acolo, văcuța inspectează opeluțul. N-ai cum, n-ai cum. Deja au simțit cățelul înăuntru, latră. Ce se speria înăuntru? Na bun. Suntem gata de plecare. Foarte fain a fost aici. Dar e timpul să plecăm. Facem iară ieșirea asta de aici, de lângă lac. Acum am selectat Clujul pe hartă, 252 de kilometri. Și să ne țineți pumnii virtual în avans. De când am curățat și am tamponat motorina de acolo de sus, de la capacul de motor, chiar nu mai miroase nimica. Vă dați seama că o să simțim noi curând iară. Sau nu, sperăm. Până în vârful unui pas, nu mai știu cum se numește, cred că pasul Creanga, parcă. E singurul pas pe ziua de astăzi, avem 60 de kilometri. Deci, în teorie, dacă de ăla trecem cu bine, ar trebui să fie în regulă după aia, că n-ar mai face forțări. Și-am plecat. Țineți pumnii strânși. Hai că o fi bine. Trebuie să gândim pozitiv. Ce gândești, aia atragi. Așa-ți de Va fi bine. Exact. Foarte fain. Suntem la podul ăla renumit. Aici este când mai e zona mai secată. Acolo unde e crucea aia în dreapta. Nu mai știu când am văzut, anul trecut sau când era. Am început urcarea spre Toplița, spre Borsec. Mai aici cred că mai avem vreo 40 de km până în vârf
și prima oprire vreau să văd de test dacă se vede deja ceva acolo sau nu. Da, se vede. Ei? Da, da. Aici apare la returul 2 sau ce e ăla aici. Da, da. Bun, deja avem vreo 20 de kilometri de când am oprit și am curățat. Acum ne-am uitat pe hartă, la 5 km de aici avem un Profiloco. Bă, fraților, de vreo 3 zile mă tot doare capul. De la mirosul de motorină, acum ne-am dat seama că de unde am durerile astea de cap. Că miroase aici în cabină. Noi deja suntem drogați, nu ne-am dat seama, dar noi în continuu cu mirosul. Da. No, Iasmin o să intre la cumpărături, eu mă pun iară să tamponez. Da. Să meargă până la Cluj și dacă nu e ceva grav și se poate schimba, să găsim pe cineva, că na. Că de acolo până la Rad mai salți 270. Da, nu e chiar simplu. Și plus că nu ne grăbim acasă, deci avem timp dacă cineva o să ne ajute și să putem face. Să mâncăm ceva, că deja mă termină mirosul ăsta și s-a făcut rău și la stomac. Județul Harghita. Din nou. Din nou, facem cercuri, ne învârtim. Bun, din nou aici la motor și la cum mă uit, iară doar aici îi umezit și de aici se scurge în spate. Deci mai mult ca sigur e aici, doar că eu acum nepricepându-mă, nu știu exact ce e acolo, genii o șaibă, o garnitură, ceva, se poate scoate chestia asta de aici și schimba. Vedem, hai că până atunci tamponăm și mergem mai departe. Pauza 3 de tamponare, mai avem 6 km până în vârf la pasul Creanga și vreau să tamponez că s-au adunat. Acolo facem o pauză mai mare să și mâncăm. Vai, ce miroase a motorină! Eu zic că am făcut decizie bună când ne-am oprit să tamponez ăla. Se vede și la relantii un pic așa că licăre. Dar probabil, cum a zis, în sarcină e și mai rău. Astea sunt urcările, dacă de astea trecem, după aia o să fie teoretic bine. Deci era fain cu Transalp pe curbele astea. Hai, Dubițu, că mai avem, cred că, cât? 1 kilometru, 2 și ajungem în vârf. Mai avem, cred că vreo 6 curbe din astea așa ace de păr cu a doua. Și ajungem sus. Vai, vai, vai. Merge și cu a treia așa încetuți la 40 la oră, 1900-2000 de ture. Nu vreau să forțez foarte tare, încerc să mă duc cât de lin pot, așa, unde simt că merge rotund, să-l țin constant. Mai avem 2 curbe strânse și aparent o să fim foarte aproape de vârf. Mai un pic, că sincer mi-e și foame și vreau să știu că am scăpat de urcările astea. Suntem sus, suntem sus. Trebuie să găsim doar locul potrivit să ne oprim și să deschid eu capota să văd ce s-a întâmplat acolo. Uite aici, cred că e perfect. Este parcare pe partea stângă, acolo o să și mergem. Să treacă mașina. Perfect aici, uite aici ce fain e. Hai să mergem să vedem cum arată motorina.
sculele de bază, șurubelniță și șervețel. Da, băltește tot acolo. Băltește urât. Dar curățăm. Ce ne-ai luat acolo? Chorizo, o pâinică și avem, da, roșii, ardei și castraveți. Perfect. Aici sus pe pasul Creanga. Eu cred că dimineața când am plecat, cred că v-am zis Niagara, dacă nu mă înșel. Pasul Creanga. Da, bun, acolo e Reghin Turda. Cluj, 171. Hai, Clujule, că venim. Sperăm să ne și rezolvi. Să mai stăm cu tubița prin Apuseni, ar fi prea fain. Ce facem acolo? Încercăm să strângem? Da, ne-a răspuns Silviu că zice el că nu-i garnitura, ar trebui doar strâns un pic, pur și simplu, normal, așa. Cheie de 17, nu-i de 17, fuck! Nu-i 17, nu cred. Avem cheie. Am vorbit cu Silviu acum pe video, că el a dormit, că ei s-o odihnesc, că și ei sunt concediu, numai că eu îl deranjez tot timpul. Și Iasmin au căutat, acum este un service la 16 km de aici, în drumul nostru spre Reghin. Și ar trebui să fac rost de o cheie de 19, să se strângă un pic acolo. Eu nefiind mecanic, nu știu ce e pe acolo, am crezut că e o garnitură. Și el mi-a explicat că e ceva con, care în timp, din vari motive, se poate foarte puțin destrânge. Eu am un set de cheie la mine, dar e până la 17, n-am cheia de 19. Și dacă mergem numai bine acum 17 km și ne oprim la acel service, sperăm să ne servească și să se rezolve problema. Dacă se rezolvă, atunci ne plimbăm un pic prin țară. Bine ar fi, hai, da. Am terminat aici la service. În localitatea ce a fost după Suseni, așa, în primul... Nu te focalizează aici, că se vede pe poză, ăsta a fost strâns. Au zis băiatul aici, mecanicul comerț, jumate de tură. Pe jumătate de tură pe ceva conic e destul de mult. Sperăm să fie ok. Suntem în localitatea, la intrare în Reghin, de fapt, periferia lui Reghin. Da. Haideți să mergem un pic și după aia ne mai oprim și studiem. Mai dau iară vreo 20-30 de kilometri să vedem dacă se mai umple acolo conul ăla. Haideți. Suntem în centrul Reghinului. La Reghin! La Reghin! Hai că mai un pic la ieșire ne oprim într-un peco și verificăm și... Da, acolo dacă mai licăre ceva. Da, da. Am venit câțiva kilometri și după cum se poate vedea este uscat acolo unde e garnitura aia de gumă. De acolo ieșea motorina. Deci am trecut tot Reghinul, nu știu cât am cu vreo 6 km poate. Dar ideea e că în atâta timp deja trebuia să fie umed. Singura problemă care ne-a mai rămas că mai sunt mici băltuțe de motorină rămase și trebuie să vedem dacă avem cumva să dăm cu cea soluție să spălăm sau efectiv așteptăm până se evaporă. Că miros de motorină încă intră în cabină. Dar bine că s-a rezolvat. Mai verific peste câțiva kilometri, oricum mergem spre Cluj. Mamă, câte văcuțe acolo! Numai oi am mai văzut așa multe la un loc de avaci. Haine. Și suntem deja în județul Cluj. Cam rău drumul pe aici. Mai avem o oră până la Cluj. Ne apropiem de Cluj. Să apar avioanele pe cer. Ce fain, e o tură intrată deasupra noastră. Am intrat în Cluj. Mergem să-i cumpărăm la Robert niște bocanci. Da, că n-am bani de din aia noi și mi-au second, purtați odată mici la om. Da, de pe Vinted. Hai că e bine acum, na, asta e, dacă suntem sărăcii. Luăm la jumătate de preț. Corect. Am aglomerat pe aici, pe la Cluj, dar fain. Cred că aici pe dreapta sunt cei de la Motomus. Da,
Da, da, aici auzi. Am fost la ei, am testat cele două TRK-uri, 502X și 702X. Faină experiența. Dar acum suntem cu Dubița. Am trecut-o Clujul, am făcut o oră pe 16 km. Băiatul cu bocancii foarte ok și amabil, dar din păcate nu știu exact ce se întâmplă, mă strâng. Și el o zis are un punct la degetul mare unde la pasă. Fiind 41, eu am mai avut modelul ăsta, 2 sau 3 ani am purtat, n-am avut probleme, tot cu 41. Și acest 41, nu știu, să nu fie o greșeală de la ei de tipărire. Zici că era numărul 40, așa-i simțeam. Aici. Așa că nu i-am luat. Da, trebuie să mergem în sus. Mergem la Lac Sălciua, 15 km de jumătate de oră. Cei care ne-ați urmărit cu episoadele cu motocicletele, când făceam test drive și la CF Moto și la TRK-uri, mergeam la un lac și acolo ne opream și acolo povesteam despre lacul ăla e vorba. Filmează și în față să vezi ce urcare aici, San Francisco de România e Clujul. Apropo, avem 100 și un pic de kilometri de când a fost strâns șurubul, acum am verificat sub capotă, e tot în regulă. Perfect! Am ieșit din nebunia Clujului și mai avem 7 km până la lacul Salcea. Ceva. Sau nu știu, ceva de genul. E superbă bucata asta aici. Țin minte cu motorul, că foarte fain a fost tot timpul. E fain că făceam dus întors cu motorul ca să ajungem înapoi în Cluj. Am ajuns chiar sus. Asta e noua reclamă pentru noi. Noi n-am văzut asta cu spălătoria. Și aici sperăm să nu fie închis. Nu, e ridicată bariera, se poate intra. S-a mai lucrat la drum, au pus nisip. Ba, e închis. Uite, acolo e închis. În față, acolo era și închis. E gard electric făcut. Păi stau aici undeva atunci, uite. Sau urc un pic între copaci acolo, să vedem ce e. Dar mai vezi că tot e gard făcut electric, să nu fie proprietatea cumva. O fi cumpărat cineva. Păi, mai că ne găsim un loc pe aici, prin zonă. Hai să fim un pic mai feriți. Hai în vârf, de fapt, să vedem, să nu fie a cuiva, să fie ceva construcție pe aici. Băgașe aici cum au spălat apa. Aici era loc de foc. Să fie drept, să putem și să stăm, să dormim. Vezi că dar aici e retras, aici nu se vede nimic. Uite acolo niște oameni. Nu s-a asigurat cu mașina aia. Deci, cam... Vezi că aici e băgaș. Ce tare că ori îngrădit. Uite aici stau, sincer, ce drept aici. Dar mai este încolo, da? Dar n-are rost. Ce, ne aventurăm încolo? Nu cred că mai are rost. N-are rost. Așa cred că și stăm bine. Pentru o noapte e bun. Nu stăm. Hai să vedem ce e pe aici. Na, dragilor, numai probleme. Acum ni s-a rupt patul. Da, picat cu tătul. Scara îl mai ținea. Da, bun. Și aici pregătim cina. Jumătatea cealaltă de paste cu un pic de sos la borcan. Iar Robert repară patul. Trebuie să înlocuiesc șuruburile. Trebuie să le înlocuiesc de la astea la astea. Nu e mare diferență, dar cât să fie prinse mai bine. Cina e gata. Am terminat cina. Roberto lucrează. Trebuie să întăresc ca lumea patul acum. Iar acum am găsit la o doamnă pe Vinted bocanci exact cum am văzut astăzi la tip. Dar n-au fost buni. Da, erau 41 și acum am găsit 42. Da, aici în Florești, lângă Cluj. Sperăm să fie ok, să răspundă doamna, să putem merge mâine. Hai, continuăm operațiunea pat. Pe aia să facem un duș și la nani cu noi.
Preventiv, un cățel acolo. Preventiv îi dau și de sus întărituri, cum am făcut și în spate, nu aștept să se rupă. Așa că prima oară dăm niște găuri ca să fim siguri că se învârte șurubul în el și nu stă fix. Și pentru că sculele astea de la Ingo, ce l-am luat de la Machi, la noi din Arad, unde intrați în descriere și găsiți link spre ei, aveți 5% reducere la orice produs, folosiți Luții 5. Partea faină e că noi avem și aspiratorul tot de la firma asta și merge pe aceeași baterie. Numai scot bateria de aici, din bormașină, și o băgăm în aspirator. S-a băgat mânierul așa și avem aspirator. Ca să luăm rubegușul. Ne auzim. Ciao. Nu uitați să Îmi cumpărați o cafea, buy me a coffee, like, comment, subscribe sau deveniți membru. Mulțumim! Ciao!